Asta e despre Chercea, mafia. Asta e despre Chercea, e despre cartierul meu. Tot aici am rămas și aici voi fi mereu. Vino și tu dacă crezi că ai tupeu în locul care e uitat de Dumnezeu. Vagabonzi vizează prada, curvele ne plătesc rata. Golanii îți schimbă soarta, îți primești în botcarata. Îți ducem la produs fata de pescare prin strada. Începe să-i placă coarda, de asta o urmează alta. Iarba crește mai mult în buzunare, banii se fac mai mult în deplasare. Jumate în libertate, jumate la pușcărie. Peste tot pe aici miroase a sărăcie. Sunt sătui de fapte făcute în noapte. Cash-ul se duc pe curve, droguri și la aparate. Mă înțelegi, frate, sunt rime adevărate. Dacă te ține figura, stai cu noi la noapte. Bătăi după bătăi se lasă cu înjunghieri. Toți cuțitarii sunt la mine în cartier. Leprele ciudate cu voință de fier sunt de fapt băieți dulci, plini de caracter. Barul se închid, nu pot să spun mai mult. De la 10 noaptea se lasă cu barbut. De la 6, 6, 5 și încă ceva. La final se lasă cu dă-te în pula mea. M-am pierdut și eu în peisaj vulgar. Trăim printre animale, am devenit un animal cu cazier penal, plictisit de normal. Goranii fără viitor o pun de un scandal. Copii de 15 ani nu se mai joacă pe afară. Fac schimb de cuțite când ajung la școală. Deci ca să mă înțelegi, dacă ești plăpând, ia-o la pas mâncând din pământ. Ăștia pe la mine au un singur gând: cum să facă bani, tot ce găsesc vând. Asta este Chercea și încă ceva, așa cum este, asta e viața mea. Aici am crescut și aici voi fi mereu. Vă salut, derbedeilor, semna fratele tău și al tău și al tău și al lui toată lumea. Ia!